măcar n-a început. Salutare toată lumea și bine m-am găsit la primul episod de Flappy Bird. Acest joc trebuie să sar printre niște de-astea și e destul de greu. Și e enervant. Cine sunt și eu pe aici? Da, și el și abonații lui care sunt în video, că și el filmează. Flappy Bird. Nu uitați să dați pe butonul de like, să vă abonați și la mine. Și o să aveți canalul meu. Alex o să îmi pună canalul meu în descriere și eu o să îl pun canalul lui Alex. Da, dar nu pune Alexandru și Redu, că ăsta e canalul. Nu, o să dau copii la chestia aia după care scrie la canalul tău. Dar m-am mai să mă îmbărească și Auci! Fix de un minut nu pot să trec de a doua chestie. Bine, acum nici de prima, dar ce să faci? Și vă rugăm, dați like, subscribe pentru laur. Hai, pac, chiar 2 scor. Apăsați butonul de like la mine ca să pot trece. Dacă se strâng vreo 30 de like-uri, o să mai facem serii. O să mai facem Minecraft, poate, dacă îl găsesc pe laptop. O să facem Minecraft cu Alex, dar sper să ne lăsați în comentarii cum să ne întâlnim. Cu cine? Să ne întâlnim cu tine, cu Alex. Dar din păcate fără Skype. Păi da, din păcate fără Skype. La telefon e mai ușor să ne întâlnim pe Minecraft decât să facem alte prostii. Băi, eu nu pot să trec. Oh my god. Am aproape 2 minute și eu nu pot să trec. Da, 2 minute. Vreau să treci tu mai repede, numai ce nu poți să trec, nu poți să trec repede, vreau să treci tu. Flappy Bird, m-am dat cu capul de fut. Dacă strângem 10-20 de like-uri maxim în câteva minute, ore, zile. Dacă strângem 10 like-uri, o să încercăm să ne întâlnim și pe Minecraft. O să fac tot ce este posibil. Dar dați la laur pentru că e videoclipul lui. Băi, lag. Pac. Băi, dar e greu, nu pot să trec. Concentrare. Pac. La tine cât e best score-ul? Tu cât ai best score-ul la Flappy? La Flappy, parcă ce mai mult am făcut 6-7. Nu, acum ce joci? Filmezi? E până acum mă plin de calori cușcă mă plin pe aici. Nu, ce filmezi? În timp ce tu filmezi, mă plin pe aici. Bă, dar tu filmezi? Pe aici, din casă. Bă, nebunule, te-am întrebat dacă tu filmezi. Nu filmezi. Pe atunci, asta vreau să te întreb. Da, oameni buni. Dar nu merge chestia aia de a filma cu handicap mai mult de 10 minute. Știu. Fac. Dar e greu. Trebuie să o cumperi pe handicap. Sau să iei alt program. Dar eu nu o să cumpăr pentru că sunt Gigi. Să vă uitați la episodul meu de Assassin's Creed Brotherhood. Și poate dacă strângem 30 de like-uri, oameni buni, peste câteva zile o să facem Counter-Strike Global Offensive. Dacă strângem 30 de like-uri. Sau 20. Sau hai să fim mai buni. Dacă la 10 like-uri o să facem peste câteva zile și un episod de Counter-Strike Global Offensive. Dacă strângem 30 de like-uri la mine o să facem și Mafia 2. Dacă strângem la amândoi 40 de like-uri, probabil o să facem 1v1 pe CSGO. Dacă e și Alex de acord. Maxim 100 de like-uri, ceea ce nu o să fie posibil. Frate, știi cum se spune? Visionări multe, like-uri multe.
Sau dacă strângem măcar multe vizionări să vadă. Hai să strângem 40 de like-uri. La 40 de like-uri probabil o să ne întâlnim pe CS. Go. Frate, dacă avem de 3000 de vizionări, trebuie să avem și 30 maxim de like-uri. Bă, la 30.000 de vizionări. Deja e vreo 600, 60, 40, 100. Să zic. De like-uri. Ce scor ai? Tot același. De 2? Da. Nu, de 2. Am best score 2. Bravo, bă, ești expert la flapy, nu ești? La flapy. Fuck, am murit la 2. Motherfucker. Nici nu există flapy. Auci. Am bet score 2. Nu, de scor 2. Nu, era să fac 3. Uitați-o. Era. N-am făcut. Fuck, 2. Măcar acum știu un pic mai. Măcar acum pot să... Tocmai ce ziceam că acum pot să trec de 1, dar nu pot. Jocul ăsta e prea greu. Cât ai filmat până acum? 6 minute. Mai facem câte? Băi, 4 sau 3. Da, mă duc să mă joc pe laptop. Ce te joci? Mă duc ce joc pe laptop într-un final. Într-un final grandios. 7 minute. Băi. Hai să ne concentrăm, băieți, să facem best score 4 sau... best score 3! Yes, am best score 3, am best score 3 și nu cred că o să-l bat vreodată. Eu mă joc spor. Spor? Sporule. Spor? Bă, știi că spor a fost adăugat un update. Cu ce? Cu o nouă acțiune de peste Space Stage. E și Galactic Adventures acum. Păi nu poți să joci Galactic Adventure? Galactic Adventure mai este o secțiune de joc nouă. Păi nu poți să joci și tu secțiunea aia de joc? Adică nu știu exact dacă e chiar un update. 8 minute, 8 minute, am filmat vreo 8 minute. Dar aproape a ajuns în tribal stage. Dacă vreți să facem spor, nu uitați să apăsați pe butonul de like, vă rugă. No, eu nu o să joc spor. Eu nu o să joace, da. Eu nu joc spor. Eu o să joc jocuri mai avansate. De ce toată lumea? De ce toate creaturile care le întâlnesc pe aici sunt făcute de Max, adică de developer, și nu sunt făcute de player? Nu știu. Mamă, ce creatură e asta? E creatura de aia de 1000 la viață. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god, nu mai încet repede, ca să nu mor. Uite, acum nu se numește. Deci, cam atât și cu acest episod în care am putut să facem decât best score 3 și pa, pa!